Îndreptător credinței și chip blândețelor, învățător înfrânării, te-a arătat pe tine turmei tale adevărul lucrurilor. Pentru aceasta ai câștigat cu smerenia cele înalte, cu sărăcia cele bogate. Părinte ierarhe Nicolae, roagă pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Cel ce verși mir de mult preț la toată lumea, și mie celui nevretnic și mai mult decât toți păcătos, dăruiește-mi ca să-ți aduc ție cântare, Părinte Nicolae. Tu ca cela ce îndrăsnire către Dumnezeu, slobozește-mă din toate necazurile, ca să stric ție. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Arătat-o te-ai învis împăratului celui cinstitor de Dumnezeu și pentru moartea voievozilor acelora l-ai îngrozit pe el, și de grabă ascultând de porunca ta, Nicolae, a poruncit ca să eliberezi pe dânsii. Pentru aceea ei au fost cuprinși de bucurie și de frică, iar eu cu dânsii grăiesc ție, Sfinte Nicolae. Bucură-te, capul cel sfințit, bucură-te, cel ce ai sfărâmat capul cel diavolesc cu rugăciunile tale. Bucură-te, slujitorule al împăratului tuturor, bucură-te, ajutătorul celor credincioși. Bucură-te, întărirea ortodoxiei, bucură-te, pierzătorul celor fără de lege. Bucură-te, cel ce ești însuflat cu suflarea Duhului Sfânt. Bucură-te, cel ce ai pierdut viforul mulțimii zeilor. Bucură-te, cel ce ești împreună vorbitor cu îngerii. Bucură-te, izgonitorul demonilor. Bucură-te, graiule al dumnezeieștilor cuvinte. Bucură-te, cel ce ai astupat gurile ereticilor.
Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Pe pământ al doilea înainte mergător te-ai arătat, Sfinte Nicolae, spre mustrarea fără de legilor, ca acela a mustrat pe Irod, săvârșitorul fără de legii, iar tu ai rușinat pe Arie cel orbit cu eresul, și toată lumea ai voit să o curățești de învățăturile lui cele nedrepte, și turma ta au luminat ca un părinte și învățător. Pentru aceea cântăm lui Dumnezeu. Aliluia! Vrând dimineața Vlavie, după porunca împăratului să scoată pe cei legați din temniță la tăiere, tu, cu minunile tale, mai înainte ai apucat prin vis și îngrozindu-l pe el ai zis: nimic să nu faci bărbaților acestora, că nevinovați sunt spre tăiere. Pentru aceea și noi cu dânsii grăim ție, Nicolae mărite. Bucură-te, mare făcătorule de minuni, bucură-te, grabnic ajutătorule, bucură-te, cald folositorule, bucură-te, cercetătorul celor necăjiți, bucură-te, limanul cel lin al celor înviforați, bucură-te, mângâierea celor ce plâng, bucură-te, hrănitorul celor flămânzi, bucură-te, povățuitorul celor orbi, bucură-te, bogăția săracilor, bucură-te, toiagul cel tare al bătrâneților, bucură-te, cununa bisericii, bucură-te, Părintele săracilor și bun dăruitorule, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Am auzit, Sfinte Nicolae, de minunile tale și m-am spăimântat, că de bucurie și de frică fiind cuprins, ce am a răspunde nu mă pricep, ci tu, cu rugăciunile tale cele treze, luminează-mi mintea, ca să cânt lui Dumnezeu dinpreună cu tine. Aliluia! Arhanghelii cu îngerii se minunează, Părinte, de credința ta cea tare către Dumnezeu. Apostolii cu prorocii se laudă cu tine. Oamenii cei drept credincioși spre tine au nădejde. Pentru aceasta și eu, deși sunt nevretnic, grăiesc ție, Sfinte Nicolae. Bucură-te, Cel ce împreună locuitor ești cu îngerii,
Bucură-te, Cel ce aduci întristare diavolilor! Bucură-te, Cel ce ești slujitor asemenea lui Grigorie, teologul în preoție! Bucură-te, cu Ioan gură de aur dinpreună vorbitorule! Bucură-te, prietenul marelui Vasile! Bucură-te că dinpreună cu dânsii tai resurile! Bucură-te, Cel ce porți o credință cu dânsii! Bucură-te că faci minuni spre împăcare! Bucură-te că tu cureți lumea de mulțimea zeilor! Bucură-te, Cel ce ai vorbit mai dinainte despre cinstirea născătoarei de Dumnezeu în biserică! Bucură-te că, rușinând pe arie, înșelătorul la sobor l-ai învins! Bucură-te că pe fecioarele acelea le-ai oprit de la împreunarea cea desfrânată cu ajutorul tău! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni! O, mare făcătorule de minuni, Nicolae, deși pe fecioarele acelea vrea tatăl lor să le dea la desfrânare din pricina sărăciei, tu, Părinte, mai înainte apucând, aur din destul tatălui lor ai dat. Pentru aceea, nepricepând ei de unde se făcea aceasta, minunându-se, au strigat lui Dumnezeu cântarea Aliluia! Ca să arăți a ta mare milostivire către cei săraci, prea fericite, bătrânului noaptea n-ascuns 3 legături de galben de aur ai dat, izbăvindu-l pe el și pe fetele lui de la căderea în păcat. Pentru aceea auzi de la toți. Bucură-te, vistieria milei lui Dumnezeu! Bucură-te, primirea mai înainte a cunoștinței Lui! Bucură-te, dătătorule al bunătăților lui Dumnezeu! Bucură-te, hrana și bucuria celor ce aleargă către Tine! Bucură-te, pâine de hrană neîmpuținată celor lipsiți! Bucură-te, bogăție de Dumnezeu dăruită celor ce viețuiesc în lipsă pe pământ! Bucură-te, ridicarea grabnică a săracilor! Bucură-te, cugetarea limpede a celor necăjiți! Bucură-te că ești blând ascultător celor neputincioși! Bucură-te, dulceața a toată lumea! Bucură-te, mirele celor 3 fete! Bucură-te, izbăvitorul necazurilor mele, cu rugăciunile tale! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae,
către biserica ta mergând oarecând Vasile, sârguindu-se să-ți aducă dar, a fost răpit de agareni și dat de ostașii lui Amira, stăpânului lor, spre slujbă, iar părinții lui erau întristați, însă n-au încetat a îndrepta către tine rugăciuni și trecând ziua prasnicului tău către seară, l-ai pus pe el înaintea lor și văzând această minune, cu tine cântau lui Dumnezeu cântarea de bucurie. Aliluia! Mergând fiul lui Agricola să dea un pahar lui Amira, a stat înaintea lui cu frică, iar tu, părinte, rugat fiind de părinții lui, l-ai izbăvit pe el din mâinile lui Amira într-un ceas. Pentru aceea cu dânsii strigăm ție, Sfinte Nicolae, ca unui bun păstor. Bucură-te, ierarhul Domnului, bucură-te, luminată propovăduirea creștinătății, bucură-te, cel ce porți nume de biruință, bucură-te, stârpirea patimilor celor neroditoare, bucură-te, aducerea de roadă a pomilor celor duhovnicești, bucură-te, îndreptătorul drept credincioșilor, bucură-te, predarea păgânătății, bucură-te, doctorul cel fără de plată, bucură-te că în dar ai luat și în dar împarți tămăduiri. Bucură-te, bunule păstor al celor neputincioși, bucură-te, cel ce izgonești dintre noi pe slujitorii cei diavolești, bucură-te, desfătarea toată lumea. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Minunată s-a arătat nașterea ta, Sfinte Nicolae, credincios fiind tu pe pământ, din vremea nașterii tale, că ai subt numai din sânul cel drept și de la sânul Maicii tale te-ai cunoscut făcător de minuni. Pentru aceea și acum cu tine cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! De împresurările diavolești izbăvește pe oameni, Părinte, cu rugăciunile tale, cel ce cu râurile sudorilor tale ai stins mulțimea zeilor celor păgâni. Pentru aceea și acum dăruiește vindecare neputințelor mele, Ierarhe, ca să strig ție. Bucură-te, Nicolae, bucură-te, făcătorule de minuni, bucură-te, Ierarhe, bucură-te, preacuvioase, bucură-te, prea fericite,
Bucură-te, Cel ce ești cu nume mare, bucură-te, preamărite, bucură-te, hrănitorul pusnicilor, bucură-te, învățătorul înfrânării, bucură-te, îndreptarea celor rătăciți, bucură-te că altceva nu știu să grăiesc, fără numai bucură-te. Bucură-te că prin tine ne îndestulăm de lumină. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Având vicleană cunoștință, Arie a început a învăța eresurile cele fără de Dumnezeu și a intrat în turma ta ca un lup, vrând ca o fiară să o apuce, dar tu, prea lăudate de grab, alergând către stăpânul, cu rugăciunile tale ai izgonit toată nebunia lui și ca pe o fiară cumplită l-ai surpat. Pentru aceea cu tine, Nicolae, strigăm lui Dumnezeu, celui ce ți-a dat ție această putere. Aliluia! Mai înainte, împotrivindu-te eresului lui Arie, cel de 3 ori blestemat, ai rușinat a lui fără de Dumnezeu învățătură și ca pe un al doilea Iuda, surpându-l, l-ai lăsat. Pentru aceea și eu strig ție neîncetat. Bucură-te, întâi stătătorule pe scaunul mirelor, bucură-te, mare ierarh al Lichiei, bucură-te, cale nerătăcită a celor ce înnoată pe mare, bucură-te, timpan care dai sunet de dumnezeiască glăsuire, bucură-te, chimval bine răsunător, bucură-te, trâmbița Sfintei Treimi, bucură-te că ai stricat trâmbița eresurilor lui Arie, bucură-te, strigație Constantin, bucură-te, agrăiție Avlavie, bucură-te, a adus ție Tatăl cu fetele sale, bucură-te, au grăit Agricola cu Vasile, bucură-te că prin tine de mânia potopului izbăvindu-ne, pace cu Dumnezeu aflăm. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Minune dumnezeiască te-a arătat, fericite, celor ce alergau la biserica ta, de Dumnezeu purtătorule, de multe feluri de necazuri și năvăliri izbăvindu-i, Părinte, pe cei ce după Dumnezeu spre tine cu credință și-au pus nădejdea, cântând lui Aliluia.
ca cel ce ai îndrăznire către Hristos, Sfinte Nicolae, că turma lui păzești de lupii cei văzuți și nevăzuți și de la cei ce scapă sub acoperământul tău, nu te întorci, și mie celui ce sunt învăluit de gânduri și de lucruri viclene, dă-mi mână de ajutor, Părinte, ca să strig ție. Bucură-te, Nicolae prea lăudate, bucură-te, întărirea mirelor, bucură-te, podoaba lichiei, bucură-te, cârmuitorule cel bun, bucură-te că dinpreună cu îngerii salți, bucură-te căci cu arhanghelii te veselești, bucură-te că fără materie cu heruvimii slujești Făcătorului, bucură-te că pe arie diavolul cel întrupat l-ai surpat, bucură-te cel ce dăruiești bun miros, bucură-te cel ce respingi mirosul cel rău, bucură-te albeală care speli patimile, bucură-te roșeală care acoperi păcatele, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Nu pricep de unde voi începe a-ți aduce în laudă, Părinte, care cântare-ți voi cânta, sau cu ce cunun te voi încununa, că de mi voi aduce aminte de voievozi mă minunez, de Vasile mă mir, despre fecioarele acelea nu pricep ce să grăiesc, de toți numai mă minunez. Și împreună cu tine, lui Dumnezeu, celui ce ți-a dat ție cele preamărite, laudă îi trimit, cântând cântarea Aliluia. Aliluia. Văzând stăpânul la toate, neamul omenesc pierzându-se cu eresul nebuniei lui Arie, pe tine te-a dat mustrător nebuniei lui. Dar tu, Părinte, de la masa învățăturii dumnezeiești, ca pe un urât l-ai lepădat, iar pe mine cu fărâmiturile ortodoxiei mă miluiește, ca să strig ție. Bucură-te, Nicolae, Israelul cel nou, bucură-te, sabia ascuțită, care taine dumnezeirea, bucură-te, întărirea credincioșilor, bucură-te, omorârea celor fără de lege, bucură-te, cel ce ai luat Duhul Sfânt ca un porumbel, bucură-te, cel ce înneci duhurile cele viclene în marea cea de foc. Bucură-te, porumbelul Domnului, bucură-te, cursă prinzătoare asupra celui viclean. Bucură-te, cel ce dăruiești celor legați slobozire. Bucură-te că ai legat eresurile cele fără de Dumnezeu. Bucură-te că deschizi gurile ortodoxilor. Bucură-te că legi limbile celor vicleni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae,
mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Auzit am pe Vasile acela, grăind și înaintea tuturor spunând minunile tale, pe care le-ai făcut cu dânsul, Părinte. Și minunându-mă, am preamărit puterea cea dată ție de la Dumnezeu, că tu, ca un bun păstor, de grab alergi către cei ce te roagă pe tine. Și pentru toți te rogi lui Dumnezeu și Stăpânului, cântând Aliluia! Izbăvește-mă, Părinte, cu rugăciunile tale, ca și pe Vasile acela. Auzi-mă, preacuvioase, cu auzul tău, precum ai auzit pe voievozii cei legați. Dă-mi mână de ajutor, Sfinte Nicolae, precum ai dat celor ce se învăluiseră în mare, ca să strig ție. Bucură-te, al doilea Moise, bucură-te, tablă duhovnicească, bucură-te, haina preoției, bucură-te, mai înainte, arătătorul dreptății, bucură-te, întunecătorul nedreptății, bucură-te de Dumnezeu încununate ierarhe, bucură-te, Cel ce îngrădești gurile celor hulitori de Dumnezeu, bucură-te, lumina cea aprinsă cu dumnezeiască văpaie, bucură-te că ai stins văpaia cea diavolească, bucură-te, aur de Dumnezeu lămurit, bucură-te, Cel ce ai afundat pe Satana ca plumbul în adânc, bucură-te, mărgăritar mult luminos, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Tu ești păstorul cel bun, Sfinte Nicolae, că pe turma ta o povățuiești către pășunea cea duhovnicească și din izvorul raiului o adăp pe ea. Pentru aceea împreună cu tine strigăm lui Dumnezeu, Aliluia! Pom al raiului fiind fericite, că ai stâlpări de rugăciuni neîncetate către Dumnezeu, dă-mi mie sub umbra celora totdeauna a mă umbri, ca să strig ție așa. Bucură-te, viețuitorule ale locașului celui prea înalt, bucură-te, Cel ce ai înnecat pe fii diavolești, bucură-te, păzitorul rânduielii tale,
bucură-te, mitropolite! Bucură-te că ai rușinat basmul eresurilor lui Arie! Bucură-te, Maica mulțimii popoarelor pământești! Bucură-te, rana mulțimii diavolilor! Bucură-te, Părinte și Învățătorule! Bucură-te că pe dascălul eresurilor l-ai rușinat! Bucură-te, Cel ce ai cinstit căruntețile, înfrumusețându-le cu înțelepciune duhovnicească! Bucură-te, Cel ce ai rușinat căruntețile lui Arie cele urâte! Bucură-te că prin tine ne-am învățat a ne închina ziditorului în treime. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni! Înțelepciunea ta cea întru tot cinstită, pe Arie cel rătăcit l-a rușinat, și mintea ta a stricat mulțimea zeilor. Mântuiește și sufletul meu cel rătăcit și mă învață a striga cu tine lui Dumnezeu. Aliluia! Cu inima m-am spăimântat, cu sufletul m-am tulburat, cu limba nu pricep ce să grăiesc, fără numai acestea. Bucură-te, Cel ce ești mai mare între preoți, bucură-te, Cel ce ești întâi stătător pe scaunul mirelor, bucură-te, împreună șezătorule, pe scaun cu apostolii. Bucură-te, Cel ce ești lumină înaltă, bucură-te, Cel ce ai surpat înălțările gândurilor celor diavolești, ale lui Arie celui bârfitor. Bucură-te, rădăcina dumnezeiescului pom. Bucură-te că ai tăiat rădăcina eresurilor satanei. Bucură-te, pomul cel sădit de îngeri. Bucură-te, Cel ce ai încuiat pe îngerul satanei într-o adânc. Bucură-te, liman lin al celor învăluiți. Bucură-te, bunule cârmuitor al corăbiei celei duhovnicești. Bucură-te că prin tine ne învrednicim de viața cea fără de sfârșit. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni! O, prea minunate Părinte Nicolae, plâng și strig către al tău sprijin, aducând-ți acum această puțină rugăciune, ca să mă izbăvești de munca cea de veci cu rugăciunile tale. Ierarhe prea lăudate, și să mă învrednicesc de veșnica împărăție, ca împreună cu tine să cânt cântarea lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia, aliluia, aliluia! O, prea minunate Părinte Nicolae,
plâng și strig către al tău sprijin, aducând-ți acum această puțină rugăciune, ca să mă izbăvești de munca cea de veci, cu rugăciunile tale, ierarhie prea lăudate, și să mă învrednicesc de veșnica împărăție, ca împreună cu tine să cânt cântarea lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia, aliluia, aliluia. O, prea minunate Părinte Nicolae, plâng și strig către al tău sprijin, aducând-ți acum această puțină rugăciune, ca să mă izbăvești de munca cea de veci, cu rugăciunile tale, ierarhie prea lăudate, și să mă învrednicesc de veșnica împărăție, ca împreună cu tine să cânt cântarea lui Dumnezeu. Aliluia! Arătat tu te-ai în vis împăratului celui cinstitor de Dumnezeu și pentru moartea voievozilor acelora l-ai îngrozit pe el. Și de grab ascultând de porunca ta, Sfinte Nicolae, a poruncit ca să-i slobozească pe dânsii. Pentru aceea ei au fost cuprinși de bucurie și de frică, iar eu cu dânsii strig ție, Nicolae. Bucură-te, capul cel sfințit, bucură-te, cel ce ai sfărâmat capul cel diavolesc cu rugăciunile tale. Bucură-te, slujitorule al împăratului tuturor, bucură-te, ajutătorul celor credincioși, bucură-te, întărirea ortodoxiei, bucură-te, pierzătorul celor fără de lege, bucură-te, cel ce ești însuflat cu suflarea Duhului Sfânt, bucură-te, cel ce ai pierdut viforul mulțimii zeilor, bucură-te, cel ce ești împreună vorbitor cu îngerii, bucură-te, izgonitorul demonilor, bucură-te, graiule al dumnezeieștilor cuvinte, bucură-te, cel ce ai astupat gurile ereticilor, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nicolae, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcătorule de minuni. Cel ce verși mir de mult preț la toată lumea și mie celui nevretnic și mai
decât toți păcătos. Dăruiește-mi ca să-ți aduc ție cântare, Părinte Nicolae. Tu ca cela ce îndrăsnire către Dumnezeu. Slobozește-mă din toate necazurile, ca să stric ție. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nicolae, mare făcător